La ședința ordinară a Consiliului Local Corduna a fost supus dezbaterii un proiect de hotărâre referitor la modernizarea unor străzi din comună încă din această toamnă. Trecem la următorul proiect de hotărâre privind implementarea proiectului Modernizarea drumurilor de interes local în comuna Cordun, județul Neamț. Consiliul Local al Comunei Cordun, județul Neamț, hotărăște. Articolul 1. Se aprobă implementarea proiectului Modernizarea drumurilor de interes local comuna Cordun, județul Neamț, denumit în continuare proiectul, precum și necesitatea, oportunitatea și potențialul economic al investiției. Articolul 2. Cheltuielile aferente proiectului se prevăd în bugetul local pentru perioada de realizare a investiției în cazul obținerii finanțării prin Programul Național de Dezvoltare Rurală, PNDR, potrivit legii. Articolul 3. Autoritățile administrației publice locale se obligă să asigure veniturile necesare acoperirii cheltuielilor de mentenanța investiției pe o perioadă de minimum 5 ani de la data efectuării ultimei plăți în cadrul proiectului. Articolul 4. Numărul locuitorilor și operatorii economici de servicii de proiect, după caz, precum și caracteristicile tehnice ale proiectului, sunt cuprinse în anexă, care este parte integrantă din prezenta hotărâre. Articolul 5. Reprezentantul legal al comunei este potrivit legii primarul acesteia în dubla sa calitate și de ordonator principal de credite. Articolul 6. Aducerea la îndeplinire a prezentei hotărâri se asigură de către primarul Comunei Cordun, județul Neamț. Grupul de consilieri PSD a atras atenția asupra unui fenomen care se petrece pe șoselele din preajma tarlalelor din care se recoltează sfecla de zahăr ce este transportată la fabrica Agrana, legat de înnămulirea asfaltului de pe străzile principale, care poate conduce la deraparea autovehicolelor aflate în trafic. Aș avea o întrebare. Dar spuneți-vă. Vorba despre drumul la cimitirul nou. Da. Dacă nu îl facem acum, cum facem cu creștinii ăștia care care sfecul fac cu care știți ce probleme am avut acum 2 ani când cu strada chiar ieșau în stradă cu mizerii, nu știu cine se poate înțelege cu domnul. Nu cred că putem opera, nu-i putem împiedica să-și mai cultivi terenul. Facem ceva care îi cheltuim banii și înapoi. Nu, dar mă gândesc poate de aia nu putem ocupare. Să nu mai iasă asfaltul ăsta. Dumneavoastră spuneați că am murdărit drumul. Exact. Am murdărit. Mă gândeam acolo la ora actuală să-i impunem să-și facă o zonă de spălat mașinile și tractoarele. Dar el are drumul, putea direct la fabrica de zahăr, dar... Dacă este zahăr. Ei, alea drumuri țarnă la el. Păturalnice, da. Sunt drumuri de exploatare care nu le convin pentru că... Dar nu, acum, pe perioada de toamnă, într-adevăr, este o problemă, dar nu doar în zona dumneavoastră, cred că în toate zonele și în toate ieșirile de pe asfalt și intrările, la fel, la fel este. Dar vezi că aici e drept aproape în mijlocul pântului. Să-și fie 85 oameni la București săptămâna trecută. Nu, dar și pe drumul de la Pildești, o porțiune bună, cred că un kilometru e negru, e plin din noroi. Cred că e bine să științăm toți tractoriștii care trebuie să... Când ieși pe șosea, curăță-ți tractorul, curăță-ți roțile alea tractorului. Da, bun, da. E bun simț asta, eu așa că trebuie. Aici și poliția ar putea să se implice niște chestii în astea. Corect. Ce se întâmplă? Răușii și transportatorii nu s-au luat. Nu i-am asamblat. Nici a luat gran. Ăștia s-au luat. Consilierii locale au împuternicit conducerea primăriei să treacă la avertizarea firmelor transportatoare a sfeclei de zahăr, care ar trebui să aibă un perimetru amenajat la ieșirea de pe tarla în care să curețe de noroi roțile tractoarelor cu care se cară sfecla de zahăr. Hotărârea în discuție are și prevederi de amendare a celor care nu respectă regulile de circulație pe drumurile publice. Aleșii locali de la Cordun sunt de părere că ar trebui ca un rol important să-l aibă Poliția Națională în aplicarea acestor prevederi, care de altfel sunt înscrise și în codul rutier.